Pământului, har și îndurare, milă pentru această familie a fratelui Mărgineanu. Te rugăm în numele Lui să intervii Tu. Ne rugăm, Doamne, pentru Canada. Ne rugăm să cercetezi conducerea Canadei. Ne rugăm pentru acest prim-ministru. Ne rugăm să-i vorbești, Doamne. Tu ești Cel care îi ridici și care îi cobori. Facă-se voia Ta, Dumnezeule. Și ne rugăm pentru oamenii aceștia, special pentru judecătorii care vor trebui să ia decizie și pentru poliția care trebuie să îl ia, să-l ducă. Doamne, noi credem că Tu ești la lucru. Noi ne rugăm pentru alți frați și surori care sufăr pentru Tine, pentru cuvântul adevărului, pentru libertate. Doamne, ne rugăm să iei în mâinile Tale. Știm că ai putere, Doamne. Știm că ești atotputernic. Tu zici un cuvânt și toate lucrurile iau ființă. Doamne, îți mulțumim că și în seara asta ne vei vorbi prin cuvântul Tău. Ia pe robul Tău în mâinile Tale. Îți mulțumim că îi dai o îndoită putere din Duhul Tău, înțelepciune și cuvânt viu pentru poporul care este aici în acest loc. În numele și în meritele Lui Hristos Domnul, ascultă-ne și îți mulțumim. Amin. Vă rog să ocupați locurile. După prima sesiune vom avea o pauză și apoi mergem în hol, luăm un ceai, o cafea și o prăjitură, vorbim unii cu alții și apoi ne vom întoarce din nou pentru partea a doua. Fratele Andrei, Domnul să te binecuvinteze. Pace? Pace. Eu închis tipul ăsta de ei. Merge. Bun. Ieri am vorbit noi împreună despre ce înseamnă să te ridici probabil la cea mai înaltă treaptă de slujire a lui Dumnezeu. Nu putem să devenim preoți. Și asta nu este valabil numai pentru pastori și pentru preoți care se îmbracă în haine de preot, sau pentru pastori care au o funcție. Și este valabil pentru fiecare om al lui Dumnezeu. La fiecare mediu în care suntem, fiecare loc unde suntem, fiecare om care are responsabilitate la Dumnezeu și răspunde de oameni, fiecare credincios care răspunde înaintea lui Dumnezeu de felul de viață pe care le are, fiecare dintre noi avem responsabilitatea să cinstim pe Dumnezeu, nu cumva să alegem oameni sau să alegem pe alții înainte de Dumnezeu. Și în același timp avem responsabilitatea să nu pierdem pe cei pe care Dumnezeu ne-a dat în umbrela asta de protecție pe care ne-a pus. Nu putem să renunțăm nici la unul, nici la celălalt. Sunt oameni foarte, foarte credincioși, care pentru Dumnezeu au pierdut foarte, foarte multe lucruri. Fratele ăsta despre care ne-am rugat acum, e posibil să fie arestat, e posibil să-și pierdă și libertatea, cine știe ce e posibil. Putem să pierdem foarte, foarte multe lucruri pentru Dumnezeu. Pe cei care Dumnezeu ne-a dat în responsabilitatea noastră, avem datoria înaintea lui Dumnezeu să nu îi lăsăm din mână orice ar fi să fie. Amin. Asta facem împreună. Eu aș vrea să vă spun astăzi despre câteva lucruri, dacă este vreme destul, să vă spun despre două feluri de a sluji, două feluri în care fiecare dintre noi putem să cădem într-unul sau în celălalt. Un tată, în familia lui, poate să conducă familia într-unul din astea două feluri. O mamă poate să-și conducă copiii într-una din astea două feluri, un păstor, un preot. Dar zice și un director dintr-o companie poate să conducă pe cei care sunt acolo în două feluri, într-una din astea două metode. Putem să vă citesc un cuvânt din Scriptură. Cu mine m-au zis bine, nu? Din spate, nu? Mai sus. Nu? Vorbești foarte încet. Și mai sus. Așa. Cât unde consider
faceți nimic din duh de ceartă sau din slavă de șartă, ci în smerenie fiecare să privească pe altul mai presus de sine însuși. Fiecare din voi, fiecare, nu mai cel care este în față aici, fiecare. Fiecare din voi să se uite la folos, nu numai la folosele lui, ci și la folosele altora. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. El, măcar că avea chipul în Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat sau ca ceva așa de primit de la sine, să fie deopotrivă cu Dumnezeu. Și s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor, și la înfățișare a fost găsit ca un om. S-a zmerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu a înălțat nespus de mult și i-a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru ca numele lui Iisus să se plece orice genunchi a celor din cerul și de pe pământ și de sub pământ și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl, că Iisus este Domnul. Amin. Vreau să vă întreb dumneavoastră la început, că sunteți... E cineva care este pentru prima oară vreodată într-o biserică creștină? Nu. Bun, deci toți ați fost vreodată în biserică și toți ați mai auzit, ați citit. E cineva care n-a citit nicio singură dată nimic din Scriptură? Bun, deci toți ați deschis Scriptură. Puteți să-mi spuneți, îmi dați exemplu de 4 oameni curajoși, violenți, eu știu, curajoși din Scriptură. Cum? Ilie. Da, asta cred că a fost violent. Au omorât într-o zi, nu, vreo 400 de... Curajos. Mai este altul? David, da. David a fost atât de curajos și atât de violent că Dumnezeu a zis la un moment dat, nu poți tu să construiești templul, ai prea mult sânge pe mână. Săracul Goliat, când a dat față în față cu el, nu știa ce cu cine avea de face. This guy, cum zice americanul, was a killer. David, nu joacă. Samson. Da, curajos. Cine ați mai zis altceva? Cum? Cine? Da, Ștefan, care a stat în fața pietrelor. Bun, puteți să-mi dați un alt exemplu. 4 oameni care au avut foarte mare credință. Credință tare de tot în Dumnezeu, în Scriptură. Iov s-a lipit de Dumnezeu și a dat, că ăștia au intrat în foc. Iona a fost unul... Da, Iona a avut o credință grozavă. Atât de tare a avut credință, încât a trebuit să fugă de Dumnezeu, da. Moise, da. Spuneți-mi 4 oameni care au fost grozav, au slujit grozav de tare altor oameni. Petru a slujit? Cui a slujit Petru? Cu soacră sau? Nu, a slujit, e adevărat. Moise a slujit, da. A știut? Pavel spune, dacă și-o... Apostoli. Da, din Scriptură, da. Ca altfel, eu știu, nu puteți să-mi dați numele la soția dumitare, aia știu că a slujit. Dar din Scriptură, da. Iosif, da. Vedeți, este mai dificil nițel să găsești în Scriptură oameni care au slujit altor oameni, e mai ușor să găsești oameni curajoși, să găsești oameni care s-au bătut, să găsești oameni care au sacrificat, oameni care au învățat cum să slujească și oameni foarte rari, în general, foarte rari. În pricina că sunt oameni foarte rari, sunt oameni foarte de preț, să știți. Eu v-am dat un exemplu odată. Când se întâmplă ceva neplăcut, cine este sunat noaptea? La 2 noapte. Noi aveam în biserică cu un frate Severin la New York. Noi știam, orice se întâmplă, dacă e nevoie cineva la 3 noaptea, să fie sculat, Severin se scoală la orice zi și orice oră din noapte se dă peste cap. Era un tip extraordinar de energetic. El era măcelar,
de a avea o energie grozavă, el ne-a luat pe noi când am venit în New York și când am intrat în New York la 3 noaptea, veneam din Oregon și el a fost trimis în Manhattan, că știa că probabil că o să ne pierdem pe acolo și să ne ducă până în Ridgewood, unde era cartierul Român. Și acum ți-o minte, se veni conducea parcă era ieșit din minți și aproape că nu eram în stare să mă țin după el. Băiatul ăsta a avut vreo 20 de accidente de mașină, vreo 2 sau 3 cu membri din familia mea înăuntru de mașină cu ei. A stat în comă de vreo 5-6 ori și în ziua când s-a căsătorit, am aflat că a avut un accident grozav de mașină și mi-a dat după aia telefon și mi-a zis că n-a fost vina lui. El stătea în spate de data asta, dar probabil că a fost influența lui. Severin este de mulți ani predicator al Evangheliei, de mulți ani, probabil îl găsiți pe internet. Învățase de tânăr să slujească, el să reprezească, să ajute să ridice. Foarte rar găsești oameni de ăștia. Și, în general, sunt aproape indispensabili. În general, un pastor într-o biserică, dacă a venit astăzi, în 3 săptămâni, el trebuie să vadă, să știe pe cineva, dom'le, care e în biserica asta? Unul care este în stare să slujească, că este primul om de care am nevoie. Un om care să fie de ajutor în biserică. Foarte rar. Ca să vorbească în față, găsești foarte mulți oameni. Ca să slujească altor oameni, foarte, foarte greu. Foarte greu. Sunt oameni foarte rari. Scriptura vorbește despre oamenii care vor să aspire să conducă, să fie lideri și îi pune în taina celor care slujesc. Când noi ne vom ruga și ne-am rugat pentru frații ăștia 3 care vor fi mâine, cum zicem, neordinați sau dedicați lui Dumnezeu, ne rugăm pentru niște oameni care deja au fost dedicați. Nu sunt niște oameni care nu au făcut nimic, nu? Și hai că de mâine, așa până mâine la ora 4:30 sau 4:45 când ne rugăm pentru ei, și de mâine o să apuce să facă ceva, să slujească oamenilor să lui Dumnezeu. Sunt oameni pe care biserica deja îi recunoaște, nu? Îi recunoaște că ard ceva în ei pentru oameni și arde ceva în ei pentru Dumnezeu. Și se face un act în care biserica doar în mod oficial recunoaște ceea ce sunt ei, de fapt. Oameni care vor fi un exemplu, adică vor conduce. Spune Hristos, însă cine vrea, într-adevăr, să devină lider, să devină conducător, să învețe cum să slujească. Și acum sunt unii oameni care aspiră să fie conducători mai mari, sunt unii oameni care aspiră să fie așa mai mititei, și pentru fiecare dintre ei, Scriptura cam asta e rețeta. Trebuie să fii conducător mai mare, foarte bine, dacă vrei asta. Scriptura trebuie să fie foarte bine. Cu cât vrei să fii conducător mai mare, cu atât e mai bine. Numai că spune, cu cât vrei să fii conducător mai mare, cu atât trebuie să înveți să slujești mai tare, să slujești mai multor oameni și să slujești în situații mai dificile. Cel mai mare conducător din univers și lider din univers a fost Hristos. Și am citit aici cum a învățat El să fie conducător. Acum, faptul că Dumnezeu a creat toată lumea, asta este o dovadă a forței Lui grozavă. Dovada grozavă că Dumnezeu este cel mai mare și că Hristos este cel mai mare lider a fost din pasajul ăsta care l-am citit. Este că într-o zi s-a dezvoltat de sine însuși și a venit și a slujit tuturor. Din cauza asta este cel mai mare lider. Nici unul dintre noi nu vom putea sluji tuturor. Deci dacă ai putea sluji tuturor oamenilor care există acum în lume, tot e numai generația asta. El a slujit absolut tuturor. Din cauza asta spune în Scriptură că absolut toți. Toți care au fost vreodată și toți care sunt astăzi și toți care vor mai fi vreodată, într-o zi își vor pleca genunchiul și vor spune cu gura lor, cu sufletul lor și cu mintea lor, Hristos este într-adevăr Domnul, este liderul, din cauza că El a slujit la absolut toți. Este un slujitor absolut, nu se poate mai absolut decât atât,
Pentru că a slujit la absolut toți. Nu există unul care să fi fost vreodată și să nu fi fost slujit de Hristos. Din pricina asta, el spune, eu n-am venit să slujesc, n-am venit. Și spune, n-am venit să fiu slujit, ci am venit să slujesc. Acum înțelegeți ce spune Hristos când spune asta? Spune, n-am venit să fiu condus. Asta spune. Ci am venit să conduc. N-am venit să umblu aiurea după toate direcțiile și după toți oamenii. Nu am venit. Am venit ca alții să umble după mine. Asta înseamnă să slujești. N-am venit să umblu în toate direcțiile și să fiu condus. Am venit să conduc. Adică să fiu un exemplu de așa natură că orice om care este în jurul meu să simtă atracția grozavă, vreau să fiu ca el. Asta înseamnă să slujești și asta înseamnă să conduci. Când Hristos a zis, să știți, n-am venit să fiu slujit, ci am venit să slujesc, n-a zis că am venit să stau așa jos, așa, și să-mi spuneți voi toți ce să fac. Dimpotrivă. Am venit să conduc și să conduc atât de tare cu un exemplu vieții și cu un exemplu la ce spun, ce gândesc, ce fac, ce atitudine am, ce motivație am, încât majoritatea cei care sunt în jur să poată să aibă pe cineva de urmat. Acum eu am avut acum o bucurie de el să știu cam cine sunt cei trei de mâine, dar asta e valabil la fiecare dintre noi. Din cauza asta, în general, în biserică, sunt foarte, foarte puțini oameni care chiar vor să conducă. Pentru că conducerea înseamnă să îți iei responsabilitate și să-ți iei povară și să începi să slujești. A pomenit cineva aici de un om din Vechiul Testament. Știți care este cea mai apropiată icoană? Un om care se apropie cel mai tare, așa, din ce se vede de la suprafață, cel puțin, din ce înțelegem noi, de caracterul și de viața lui Hristos. Iosif. Cum? Iosif. Iosif, dar de ce? Are anumite similarități cu Domnul Iisus. Așa, cam ce similarități are? Puteți fiecare să ajutați. A fost trădat, a fost vândut, a fost nedreptățit. A salvat, Domnul Iisus a salvat poporul Israel. Și ce nume i-a dat Faraon? Cum se traduce numele care i-a dat Faraon? Salvatorul în egipteană este ca și cum eu am ajuns în Egipt, să zicem Popescu. Este un nume foarte greu să-ți pronunțe egiptenii așa ceva. Și atunci s-a uitat la mine, s-a uitat la ce sunt și mi-a zis, uite, știu ce nume trebuie să ai tu. Andrei Mântuitor. Nu v-ar sta dumneavoastră să vă boteze cineva așa. Fratele de Cornel, Mântuitorul nostru. Wow! Este pentru mine ar fi ceva aproape imposibil de suportat să mi se pună cineva povara asta. Iosif este cea mai apropiată icoană de Hristos. Dar spuneți-mi, ce lucruri spune Scriptura despre toți oamenii au păcătuit? Care este viciul care l-a avut ăsta? Deci, de exemplu, David, om după inima lui Dumnezeu, a fost un ucigaș și a furat soția altuia. Cum a ajuns un om după inima lui Dumnezeu? Citiți bine Biblia și o să față. Care este viciul care l-a avut ăsta? Un pic cam mândru. Cum? Un pic cam mândru. Unde scrie că a fost mândru? Doar a fost acuzat de frații lui, dar Frații lui sunt niște martori foarte puțin reliable, bazat pe ce fel de caracter era. Sunt cam ultimele persoane de care aș asculta ce zic ei cu privire la unul sau altul. Ce zice Scriptura despre el? Nu zice absolut nimic. Nu știu al doilea om din Biblie despre care Scriptura nu spune direct. Deci știu că fiecare om trebuie că e om doar. Nu spune absolut direct despre el. Ăsta a avut problemele astea. Daniel. E adevărat. Despre Daniel este ceva foarte similar. E adevărat. Iosif se aseamănă așa de tare cu Hristos și a fost așa un lider grozat. El a condus cel mai mare imperiu în cea mai dificilă parte din istoria lui.
în niște ani grozavi de foame. Cum ajunge un om să ajungă un lider de genul ăsta, un conducător de genul ăsta? Că Iosif a slujit, a fost, hai să zic așa mai insultător vorbind, sluga la toată lumea. A slujit părinților lui, tatălui său. Deși știa foarte bine de la Dumnezeu că Dumnezeu l-a menit pe el să devină mult deasupra tatălui său. El a primit viziune de la Dumnezeu. Luna și soarele care se vor pleca în fața lui. Pe a doua zi, dacă mie îmi dă Dumnezeu viziunea asta, că luna și soarele se pleacă, că viu în față și din momentul ăsta am anumite pretenții. El a stat mai departe și a slujit tatălui său. Și dacă taică-sul l-a trimis încolo, s-a dus încolo. Și dacă l-a trimis încoace, s-a dus încoace. A făcut greșeala să povestească visul ăsta. Acum nu-i de mirare. Și eu dacă aș avea un vis de genul ăsta, foarte greu m-aș abține să nu spun măcar la nevastă mea. Eu știu, la cineva care e foarte aproape de mine. El nu s-a dus în mijlocul pieței și a zis, să știți, de aici înainte o să vă vedeți pe toți la picioarele mele. S-a dus la taică-sul și i-a zis. Acum taică s-a supărat foarte tare pe mesajul lui Dumnezeu. Nu știu ce s-a supărat pe Iosif. Care să supere pe Dumnezeu. Mă gândesc că el i-a dat visul. Dar în sfârșit, l-a slujit pe taică-sul, deși știa, din momentul în care mi-a zis Dumnezeu, sunt pe altă poziție. Sunt deasupra. L-a slujit pe frații lui, deși primisese de la Dumnezeu că toți ceilalți se vor pleca cum se pleacă grâu, nu cum a fost la viziunea care a avut. Toți. Le-a slujit în continuare și le-a slujit pe când erau cât de cât în aceeași familie și le-a slujit fraților lui după ce frații lui l-au vândut ca rob. După ce erau gata să-l ucidă și majoritatea din ei au vrut să-l ucidă într-o groapă, a fost unul care s-a pus între el și moarte și apoi toți s-au hotărât să-l vândă. Și după lucrul ăsta, Iosif a continuat să slujească fraților lui și le-a slujit atât de tare încât a dus pe frații lui la pocăință, să se schimbe inima lor. Ceea ce este un lucru enorm. Este una să slujesc unor oameni răi și alta să slujesc unor oameni răi în atâta ca ei să devină buni. Este lucrul angelic. Și a intrat Iosif în mâna lui Potifar ca rob, deși Dumnezeu i-a zis că va fi ca soarele și ca stelele și ca luna și în casa lui Potifar, ce-a făcut? A slujit. Și a slujit atât de bine, încât Potifar a zis, ce? Eu nu mi-am ocupat de absolut nimic. Tu ocupă de absolut toate lucrurile. Și recunoștința și admirația a fost atât de tare că nevasta lui Potifar s-a aprins inima și imaginația după el. Dar el când a slujit lui Potifar, n-a slujit lui Potifar ca neapărat să capete ceva. A slujit lui Potifar pentru că știa, era în el Duhul ăsta de lider grozav. Și un lider, totdeauna de el este nevoie. Era atâta de nevoie de Iosif, încât Potifar nu putea fără el. Toate lucrurile le făcea el. Imaginați-vă un om care era dreapta lui Faraon și ce proprietăți trebuie avea și ce afaceri avea și ce lucruri avea de... Dintr-o dată să-și ia mâinile de pe toate lucrurile, am pe unul aici, în casă la mine, care este în stare de toate. Am nevoie de ăsta zi și noapte. Și recunoștința lui Potifar a fost că l-a aruncat în închisoare. Și în închisoare, ce face un om când... Ok, Doamne, am slujit la tatăl meu, am slujit la frații mei și n-am mers la tatăl meu, ăla nu m-a înțeles. La frații mei, numai când m-au înțeles, au vrut să mă și omoare. Am ajuns și am slujit de a ridica casa lui Potifar și am organizat absolut toate lucrurile aici și recunoștința că sunt în închisoare. Cam ce mai vrea să fac? Vorbeland, când a fost în închisoarea și 3 ani de zile a fost închis într-o celulă singur, n-a văzut pe nimeni. Acolo Dumnezeu i-a dat o scriere pe care apoi a scris-o într-o carte care se cheamă Sermons the Solitary Confinement, probabil cea mai bună carte pe care Vorbeland a scris-o. Și acolo are una dintre scrieri, se cheamă Duty Never Ends. Datoria nu se
sfârșește niciodată. Și o conversație a lui cu Dumnezeu, în care zice, sunt singur, am fost soț și tată și nu mai lăsat, îi spune el, Dumnezeu, nu mai lăsat să fiu soț. Mi-a luat nevasta și sunt, eu știu unde e. Și am fost tată și nu mai lăsat să fiu tată și m-ai despărțit de copilul meu. Am fost pastor și am avut biserică pe care am iubit și nu m-ai lăsat să fiu pastor. Am intrat în închisoare și în închisoare am rămas predicatorul tău. Și nu m-ai lăsat să rămân predicator și m-ai izolat singurel. Ce mai am de făcut? Ce mai pot să fac? Și noaptea aia Dumnezeu i-a spus lui, duty, datoria și slujirea nu se poate termina. Acolo, înăuntru, a avut unul dintre cele mai grozave experiențe cu Dumnezeu. Vorbea în solitary confinement, în fiecare zi, în fiecare seară, de fapt, deci știa când e seara că era un bec care se aprindea, se stingea, deși era la 10 sau 15 metri sub pământ, într-un bec. Și în fiecare zi își pregătea o predică ca să o memoreze, o punea în 10 sau 12 linii care rimau, într-un fel de poezie. Mai târziu a uitat toate astea, pentru că era și drogau cu ceva, dar mai târziu, când a venit memoria înapoi, poeziile a venit și de la poeziile a venit toată predica înapoi. În fiecare seară spunea predica și nu spunea la 4 pereți. Știa că îi spune. Spunea predica către biserica lui, predica către biserica de aici din America, predica către unii și alți oameni. În fiecare zi se ruga, duty never ends. Și vorbeam, povestește în închisoare, că într-una din seriile acelea, când s-a apucat să predice, deodată a apărut, așa, cam filmele alea științific-fantastice, imaginea unui om, care era în închisoare ca el și vrea să se sinucide. Și vorbeam, i-a spus, pentru ce vrei să te sinucizi? Păi zice, sunt un criminal și aici mi se va termina viața, sunt condamnat pe viața aici și nu mai am nevoie. Și el a zis, ascult, eu sunt evreu. Eu sunt de acord, ai dreptate, viața asta nu valorează 2 bani ca lui. Dar nu da degeaba. Noi evrei nu vindem nimic degeaba. Vrem ceva să luăm. Deci ce-ar fi să dai viața asta, ca să iei altă viață? Și a spus cum Dumnezeu îl iubește mai mult decât să iubește el pe sine, cum vrea Dumnezeu să-l mântuiască mai tare decât vrea el să fie scăpat. Și a povestit o întreagă lucru și după aia imaginea a dispărut. Peste vreo 30 de ani a primit un telefon de la un din Canada, de la un pastor din Canada. Și spunea el, mergeam pe aici, pe nu știu ce străzi, și am văzut într-o bibliotecă, într-o librărie creștină, predici în singurătate. Și m-am gândit care este omul care a ieșit din minți să facă predici când este absolut sigur. Și am luat-o pentru că, zicea el, eu am stat în singurătate. Eu am fost un criminal și am fost arestat și am fost băgat în celulă singur și am fost în celulă singur. Și în celula aia singur, spunea el, am vrut să mă sinucid și când am vrut să mă sinucid, mi-a apărut în față un om. Mi-a apărut în față un om slab, așa, și cu ochii înfundați și cu de-aia băgată pe el și care mi-a zis, zice, de ce vrei să te sinucizi? Și am deschis și am văzut la pagina aia tot ce mi-a spus omul ăla, cuvânt cu cuvânt. Și a sunat pe vorbea și a spus, să știi, predica și ce ai spus tu acum 30 de ani a ajuns la mine. Acum am fost apoi eliberat și am făcut seminar și am devenit pastor și aș vrea să spun ce ai făcut acum. Duty never ends. Și Iosif, în închisoare, a continuat să slujească. Și a slujit alora care erau în închisoare atât de tare că toată închisoarea era pe mâna lui deja. Imaginați ce slujitor a fost ăsta. Și apoi a slujit la aia doi care erau cu el în celulă și aia doi l-au rugat niște lucruri și el le-a explicat visurile care le-a avut. Și apoi a ieșit afară și afară când a ieșit a slujit lui Faraon, care era în închisoarea lui, și a slujit la tot poporul egiptean și a salvat poporul egiptean de la foamete și cine știe câte 10 și sute de mii de oameni a mântuit el de la moarte sigură, de foame. A fost unul care a slujit de la un capăt la altul și din cauza asta a
a devenit și a fost totdeauna unul dintre cei mai mari lideri. Acum, e foarte greu de crezut că unul ca mine sau ca dumneata neapărat o să ajungem ca unul ca Iosif. Dar fiecare dintre noi, Dumnezeu ne dă niște oportunități, ne deschide niște uși. Fiecăruia dintre noi. La o fată de 16 ani, Dumnezeu îi va deschide niște uși. Cum poate să-și slujească mama, tata, frățiorul mai mic? De la faza asta că poate să slujească altor oameni. La fiecare slujire de asta, fata aia devine din ce în ce un conducător mai grozav. Cineva de care este absolută nevoie. Cineva care devine indispensabil. Ăilalți poate să fie, poate să nu fie. Ea trebuie să fie, pentru că nu se poate fără ea. Devine o forță grozavă, devine un lider grozav. Este orice fel de băiat, orice fel de bărbat are uși din acestea deschise. Problema nu este că Dumnezeu nu ne dă nouă uși deschise. E că ne e frică să intrăm în ele. Ne e frică să intrăm în ele. Este dificil să slujești unui tată, mai ales dacă tatăl ăla nu este chiar așa de bun cum ar fi trebuit să fie. E destul de greu să tot slujești tatălui tău mai mic când ăla are tot felul de probleme care te irită. E foarte dificil să slujești neapărat oamenilor din biserică. Dumneavoastră arătați așa de frumos aici. Dar și eu să știți, arăt foarte frumos în bancă, sau unde sunt, sau cum arăt aici. Dar cine mă știe pe mine, dacă întrebați pe Cici și chiar ar fi onestă, va spune despre mine tot felul de bube. Din fericire, nu vă spune nimic. Dar vă spune. Iar eu știu că dumneavoastră nu sunteți chiar așa de drăguți cum arătați aici. Dacă l-ați întrebat cu fratele Cornelius câte probleme ați făcut. Nu știu câte luni aveți de timp să vi le spună la rând. N-aveți grijă, ați făcut destule lucruri. Și totuși, cineva vă tot slujește. Și pentru fiecare dintre noi, Dumnezeu ne dă oportunitatea asta să devenim lideri. Înțelegeți că fiecare șansă pe care Dumnezeu ne dă să slujim este o diplomă. Dumnezeu îți dă posibilitatea să slujești soției. E o diplomă. Am fost la Cluj și am avut seminarul ăla despre familie și apoi, a zice, de dimineață până pe la 2 noaptea, când nu era sesiunea, tot au fost oameni cu care vorbeam. În general, erau oameni care veneau cu necazuri. Nu mi-am adus aminte nici unul să fi venit să-mi spună, să știi, am venit să spun, la mine în familie toate lucrurile merg așa de bine și și business-ul merge bine și suntem toți sănătoși și ne iubim unii pe alții și toată lumea este fericit. Ba era cu o boală, ba era cu, în general, cu probleme între soț și soție, între copii care fugiseră de acasă, lucruri de genul ăsta. Și m-am întâlnit acolo, pentru prima oară am văzut vreo 30 sau 40 dintre cei de la grupa de rugăciune cu care ne întâlnim noi pe Zoom, și pe Zoom nu este cu imagine, este doar cu sunet. Ce facem noi acolo? Unii sunt în Taiwan, unii sunt în Asia, unii sunt în America de Sud.